Ingrediente, apă, malț, amei și mult fotbal. Bergambir, berea fotbalului românesc. 10.000 de suportere naționale îi sunt în picioare, aplaudându-și favoriții în ultimul minut al primei reprize, fără să luăm în calcul și pe cel adițional. Ciprian Marica, pe care l-ați avut în prim plan, revedem faza golului, superb ajutat la colțul lung. Nu avem nicio șansă a piciorul stâng. Armin Vech ar trebui să uite la această partidă, tehnicianul lui Stuttgart, să-i dea mai multă încredere și să-l folosească acolo unde Marica joacă cel mai bine, în vârful liniei de atac. Execuție de atacant de clasă, mișcări surprinzătoare. Iată replica rușilor cu centrale prin fața porții. N-a reușit să ajungă acolo Semșov. Balonul a ieșit în aut de margine, va fi aruncare de la margine pentru echipa noastră, așadar câteva secunde ne mai despart de sfârșitul acestei prime reprize. Așa cum spuneai, Cătălin, în pauză vom avea un clip publicitar la o băutură răcoritoare, ca un film, dragi prieteni, în care vom vedea trei dintre vedetele naționale, Mutu Lobonț și acest Marica, autorul golului prin care România conduce la pauză Rusia cu 1-0. Revedem golul super marcat de Marica, balonul așezat lângă rădăcina barei. Pe Marica îl veți vedea în câteva minute într-un clip în exclusivitate difuzat de Antena 1.